Hai, vin acolo. Lasă-mă! Haide că mi-a seartă! Vino să-i mă Fernando, hai, vină sus. Mamă, vine să ne să ce să-mi pă! N-are o scap ce bătaie. Dai mai ți-așa strâmbile ce mă masă. Stai că stai cu. Uite, Andrei. Uite ce fantazie are. Mă, uite ce lași. Dai numai mai eu, ce ai făcut? Dai numai maița că eu las că eu. Îmbracă-l, ai lasă să-i geacă. Știi mai, dar să vine. Îmbracă mai. Vine mai mic. Nu știu ce bocea. Fernando. Aici ce dar dai făcut. Lasă-mă, mă, să Vine mai Broiler, ca pe sigur. Droie, fă mă. Fernando. Uite că manșa îți dau. Nici la jos așa. Face ăsta, mamă. Uite ce șerție. Uite seama. Eu ce? Du-te tu acolo. Stai mai câtă, mai câtă. Mai câtă, nu se naște. A sandalii de mine. Păi sandali. Mai cu cumul. Are călup. Era are călup de pișoare. Zbie acolo de mama. Hai găsit. Ce-i tașnă? Acum ce ești cu Uite care? e călup de pișoare. Uite om. Uite că e cu mici. Ai văzut? Ia, Milie. Uite ce-i mândră copilul meu. Ia, Milie. Da, ce asta e, Milie. Păi, uite că șage. Adi Andres. Herculesul. Andres, se bucur. Este. Mama, adă-l aici așa. Nu Da, să da, aici să-mi cerșev ceva, pune-i jos. Ia că-l. Așa e acum. Da, uite că zumără țoale, acum am dat. Am văzut să le pun jos, ce? Pune-le. Copiii jos. Da. Uite să aici așa. Nu, jos. Au, uite, pun piciorul pe el. Trebuie lasă slip. Eu pun piciorul pe el. Îi dau Pune-și frătat. povera jos și pune piciorul pe ea. Povera asta bocesc. Vezi că eu când îi bocez, toți îți cum trebuie. Hai da. Poți și ăștia pliere cum trebuie. Vezi? N-are să greșiți la mine. Jos aici că te cu. Așa stai mama să-ți spună. Mio. Așa pune jos. Gata, nu e. Mașina, adă-vă mașină de fier. Haide mai fuga. Uite, Doamne ajută! Cu cere. Asta e așa, bă. Eu, ești avea de noroc și sănătate. N-ai voie și ai copii și nepoții noștri. Bine, să ande. Haide, pune-o. Ia brava. Hai, stai. Vreau să Mali su, ne znaju oni. Da, daj tu še skapamo. Ajde mai fă. Ajde. Ma Fernando mai cu mine. Ăsta. Mamo, Fernando. Neće su mujere frumoase. Braće male. Vamos desse. Vine și Ajută? Haide, uia. Haide, ieși așa ne-am. Nu, asta e ajută. Haide, și mai. Haide. Solinele, ce faceți cu ea?
A će biti na hatra. Aj, tu stani. I bude šatno vjeca. I treba da je Bravo, tako. peškica. Košulja. I peškiri ono, da, šta ja znaš. Ima peškir. Da? Je. Mama je rekla da ne treba, ne znam koga više da slušam. Da, peškir ne mi problem, a štoš? Ranja, jedan opik je mljači da idem To, malo šefu. sad kad dođu mi tvoji Ajmo početi. Nubjar, ono finger bukvalno Ajde sad. Aj, slikaj nas sam. a ja ga nema kuma, pa kuma, Ajde, tako, ovaj... puša to, Emilio, još bude. Sama ću samo da slikam. Posljednjam pol slika pa tako što spakao. Ajde, Oma tu kod tako. Ajde. Alo, aj, se čisti. Ajde. Krta, nema krta. Promosu mi se. Aj, Pojde mu promosu. I gata tu, aša, nuklearno spašao. Pajkaš ja, Živio kume, nema luku kume moj, Bože. Ajde, za kuva specijalno. Hvala kume, živio. Da. Svaki zdorovo. Evo specijalno za kuma. Svaki zdorovo, ajmo svaki zdorovo stani. Ajde, vozi. Za kuma! Za kuma, ne stanice zove! Ajde!
svoje želje. I specijalno samo za kumove, za Sita Dragija, za babanku. Ti odlaziš, ti odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, ej živote, da ispunim svoje želje. Ti odlaziš, ti odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, ej živote, da ispunim svoje želje. Ajde. I specijalno za kumove. Ej sudbino, pusti me da živim ovo malo života što ostaje. Idi drugo, ti na drugu stranu, jer od mene uzela si dosta. Idi tugo, ti na drugu stranu, jer od mene uzela si dosta. Imam samo jedan život, ako treba uzmi mi